Zodiile care vor găsi drumul spre bogăție în 2026. Nu în fiecare an se ivește ocazia de a-ți schimba traiectoria financiară. Însă anul 2026 are o altă densitate a evenimentelor, un alt ritm al deciziilor și o proprietate ciudată de a scoate la lumină ceea ce a rămas mult timp ascuns. În aprilie, mai, august și noiembrie se va manifesta foarte clar o singură regularitate. Bogăția nu vine acolo unde este pur și simplu așteptată, ci acolo unde omul își recunoaște la timp adevăratul mod de a acționa. Abonează-te, dacă vrei, nu doar să asculți previziunile, ci să le înțelegi logica internă. Scorpion. Pentru Scorpion, drumul către bani mulți începe rar din confort. Și acesta este primul lucru pe care trebuie să-l înțelegi. Acolo unde un alt semn caută un teren stabil, Scorpionul primește adesea un impuls din cauza presiunii interioare, din cauza sentimentului că nu mai poți continua ca până acum. Tocmai de aceea, pentru el, anul 2026 nu este despre noroc întâmplător. Este anul în care tema financiară începe să funcționeze prin renunțarea la jocul dublu. Atâta timp cât Scorpionul se agață de vechea schemă, care și-a pierdut deja puterea, fluxul nu se deschide. Dar de îndată ce încetează să-și irosească energia controlând totul și pe toți, apare spațiu pentru un alt tip de profit, mai profund, mai puternic, mai durabil. În aprilie s-ar putea manifesta primul indiciu, nu ca un rezultat gata format, ci ca un moment în care va deveni vizibil punctul slab al vechiului comportament financiar. Pentru Scorpion, adesea nu este vorba de lipsa abilităților, ci de obiceiul de a acționa din tensiune ascunsă. Fie tace prea mult timp, fie intervine prea dur. Și în ambele cazuri pierde nu șansa, ci forma în care șansa voia să vină. Aici se ascunde cheia. Banii pentru Scorpion în 2026 vin prin precizia influenței, nu prin zgomot, nu prin demonstrația de forță, ci prin pasul potrivit la momentul potrivit. În mai sau iunie, acest lucru se poate manifesta printr-o decizie legată de resursele altora, de bani comuni, de negocieri, de revenirea la un subiect pe care l-a închis odată prea devreme. Și majoritatea se va înșela aici într-un singur aspect. Va crede că trebuie să preseze. De fapt, trebuie să vadă motivul ascuns al celeilalte părți. Scorpionul este puternic atunci când simte profunzimea și slab atunci când începe să înlocuiască sentimentul cu suspiciunea. Este o graniță foarte subțire, pentru că în septembrie sau octombrie, tocmai neîncrederea îl poate face să respingă o persoană, un contact sau o propunere care nu va părea ideală, dar va deveni decisivă. Nu la exterior, în interior. Încă un detaliu important. Creșterea financiară a Scorpionului este rareori liniară. La început, el vede pierderea a ceea ce este în plus și abia apoi creșterea a ceea ce este necesar. Poate fi renunțarea la un format neprofitabil, ruperea cu un parteneriat epuizant, ieșirea dintr-un joc în care era mult control, dar puține beneficii reale. Tocmai această renunțare deschide calea către o sumă mai mare, o pondere mai mare, o influență mai mare. Pe scurt, bogăția sa în 2026 nu se află la suprafață. Este ascunsă în curajul de a merge mai adânc decât de obicei, dar fără autodistrugere. Nu confunda puterea cu închiderea și nu te agăța de ceea ce îți dă senzația de putere, dar nu îți oferă creștere. Scrie în comentarii dacă știi să renunți la timp la vechi, când încă pare de încredere, pentru că pentru Scorpion, tocmai această chestiune va deveni, la un moment dat, mai prețioasă decât orice cifră. Și cel mai interesant lucru aici este că schimbarea financiară majoră va începe nu în momentul în care va primi ceva, ci în momentul în care va înceta să păzească ceea ce și-a pierdut deja valoarea. Gemenii. Gemenii sunt rare ori lipsiți de oportunități, dar între o mulțime de oportunități și calea reală către bogăție există o diferență dureroasă. Nu tot ce se deschide rapid merită să te implici în asta. Și tocmai la această graniță, anul 2026 va începe să-i pună la încercare pe gemenii în mod deosebit de dur. Puterea lor stă în mișcare, în contacte, în viteza gândirii, în capacitatea de a vedea o variantă acolo unde alții abia încep să-și formeze o imagine.
dar aceeași putere devine ușor cauza risipirii financiare. Când o persoană știe câte puțin din toate, riscă să nu ducă nimic la bun sfârșit. De aceea, calea către bogăție pentru gemeni în acest an nu înseamnă noi începuturi haotice. Este vorba despre alegerea unei singure direcții, care brusc încetează să mai pară plictisitoare și începe să ofere amploare. În luna mai, poate apărea o situație în care va trebui să renunțe brusc la ceea ce este inutil. Și tocmai acest lucru va provoca inițial o rezistență interioară. Gemenii nu iubesc să închidă uși. Li se pare că orice refuz înseamnă pierderea viitorului. Dar, în realitate, este exact invers. În 2026, creșterea financiară pentru ei se declanșează datorită unei concentrări mai stricte, datorită deciziei de a nu se dispersa, datorită capacității de a înceta să trăiască în regimul încercărilor nesfârșite. Mai există un mecanism important. Gemenii își subestimează adesea propria putere comercială când vine vorba de lucruri simple. Le plac complexitatea intelectuală, ideile subtile, mișcările neconvenționale. Dar banii reali, în iulie, august sau la începutul lunii octombrie, pot veni tocmai datorită faptului că explică ceva altora în mod clar, viu și la timp. Prin cuvânt, prin prezentare, prin abilitatea de a conecta oameni, sensuri, interese, decizii. Și aici este important să nu subestimezi ceea ce este evident doar pentru că nu pare misterios. Paradoxul gemenilor constă în faptul că adesea văd o șansă înaintea celorlalți, dar nu recunosc întotdeauna că șansa se află deja în fața lor. Ei pot crede că principalul lucru este încă înainte, iar momentul potrivit este doar o oprire intermediară. Tocmai din acest motiv există riscul ca în septembrie să rateze șansa din cauza comparațiilor inutile. Va exista tentația de a privi nu la ceea ce funcționează, ci la ceea ce pare mai strălucitor. Aceasta este o greșeală. Pentru gemeni, bogăția în acest ciclu nu este legată de o singură mare senzație. Ea se formează din decizii precise, relații inteligente și un rol ales corect. Ei nu trebuie să alerge mai repede, ci să înțeleagă mai clar unde anume flexibilitatea lor devine o valoare pentru care sunt gata să plătească pe termen lung, nu doar o singură dată. Abonează-te dacă pentru tine este important să vezi în astrologie nu doar un înveliș frumos, ci structura ascunsă a evenimentelor. Pentru că exemplul gemenilor arată foarte bine. Ascensiunea financiară nu începe atunci când lumea oferă mai mult, ci atunci când omul încetează să se împartă în zeci de direcții. Și aici există o ultimă nuanță. Cel mai mare rezultat îl poate da nu cea mai spectaculoasă mișcare, ci cea care la început va părea prea simplă. Tocmai de aceea, principala încercare pentru gemeni este să nu se sperie de simplitate, care se va dovedi brusc mai valoroasă decât complexitatea. Capricorn. Capricornul nu caută aproape niciodată căi ușoare. Dar există o problemă. Uneori se obișnuiește atât de mult să tragă totul pe propria ei putere, încât încetează să mai observe când sistemul pe care se baza nu mai duce nicăieri, ci doar îl ține într-o stare constantă de tensiune. Pentru Capricorn, anul 2026 nu este despre supraviețuire eroică. Este despre restructurarea strategiei financiare în sine, nu din impuls, ci dintr-o conștientizare rece. Disciplina fără o direcție corectă nu mai garantează un rezultat mare și aceasta este pentru el un adevăr neobișnuit, chiar neplăcut. În aprilie sau mai poate apărea un moment în care va deveni evident. Vechiul model de muncă oferă stabilitate, dar nu oferă extindere. Tocmai aici, Capricornul va simți un conflict interior, pentru că natura sa respectă gradualitatea, ideea distanței lungi, pașii verificați. Dar noul ciclu va cere nu doar să lucreze mai mult, va cere schimbarea însăși a principiului după care Capricornul evaluează beneficiul, riscul și puterea poziției. Calea către bogăție pentru el, în acest an, trece prin statut, greutatea deciziilor și capitalizarea reputațională. Cu alte cuvinte, Capricornul se poate consolida brusc acolo unde va înceta să vândă doar efortul și va începe să vândă nivelul. Experiență, fiabilitate. Dreptul de a fi cel în care se pune încredere este complex. Și acest lucru este foarte important, pentru că banii nu vor veni pentru efortul în sine, ci pentru imaginea unei persoane care suportă,
o mare responsabilitate și vede consecințele dinainte. În iunie, august sau noiembrie se vor ivi momente în care nu viteza va fi decisivă, ci greutatea cuvântului rostit. Capricornul poate obține mai mult datorită unei poziții precise, a unei atitudini ferme în negocieri, a abilității de a nu accepta mai puțin decât merită cu adevărat. Dar aici se ascunde și riscul. Vechiul său obicei este acela de a subestima prețul propriei sale statornicii. El poate gândi: mai întâi voi demonstra încă o dată, iar apoi voi obține mai mult. Și exact așa cedează uneori altora ceea ce ar fi trebuit să-și asigure de mult timp. Mai există o nuanță. Capricornul nu iubește zgomotul financiar, nu iubește ostentația. Și asta e bine. Dar în 2026, închiderea totală poate juca împotriva lui. O parte din creștere va fi adusă de vizibilitate, nu strălucirea ieftină, ci afirmarea publică a propriei importanțe. O poziție care se remarcă, un rol care se recunoaște. Exact așa se formează un nou nivel de venit, nu prin noroc întâmplător, ci prin consolidarea autorității. Cea mai periculoasă greșeală pentru el, să rămână într-un sistem în care este necesar tuturor, dar nu suficient de valoros pentru sine însuși. Dacă Capricornul va depăși această nedreptate interioară, anul va aduce un rezultat financiar foarte puternic, nu instantaneu, dar unul care va dura mult timp. Scrie în comentarii dacă ți-e ușor să-ți spui prețul real fără îndoieli interioare, pentru că pentru Capricorn nu e o nimica toată. E unul dintre principalele puncte forte din acest ciclu. Și cel mai ciudat lucru este că schimbarea majoră pentru el nu va începe atunci când va apărea o nouă oportunitate, ci atunci când va înceta în sfârșit să fie prea comod acolo unde ar fi trebuit să fie de mult timp de neînlocuit. Leul. Leul gândește rar la scară mică. Și tocmai acest lucru este în același timp binecuvântarea și capcana lui, pentru că o viziune măreață nu înseamnă încă un rezultat măreț. Dacă în interior nu există un răspuns sincer la întrebarea pentru ce anume vrea mai mult, energia începe să se scurgă în iluzie, nu în construirea reală. Pentru Leu, anul 2026 va fi o perioadă în care tema bogăției nu va fi legată de un vis frumos, ci de o verificare a maturității interioare. Și aceasta este o schimbare majoră, pentru că Leului îi se pare adesea că drumul se deschide acolo unde este recunoscut. De fapt, în acest ciclu, recunoașterea va veni după ce își va dovedi că poate fi valoros, chiar și fără o confirmare imediată din exterior. Primele semnale pot apărea deja în mai sau iunie. Nu va fi neapărat un eveniment mare. Mai degrabă, o situație în care va deveni evident că Leul face lucruri strălucitoare, dar instabile. Și aici începe partea cea mai interesantă. Creșterea sa financiară nu se află acolo unde este pur și simplu strălucitor, ci acolo unde transformă strălucirea în influență, iar influența în sistem. Leul este puternic în momentul aprinderii, știe să atragă atenția, știe să dea tonul, știe să scoată un proiect din letargie, dar banii mari, în 2026, pot veni doar atunci când această forță va înceta să mai fie o scânteie și va deveni o construcție. Prin brandul personal, prin vizibilitate, prin decizia curajoasă de a fi vizibil nu pentru admirație, ci pentru amploare. Aceasta este o diferență importantă. În august sau octombrie s-ar putea ivi o șansă legată de ceea ce înainte părea doar un talent. Și aici, majoritatea leilor pot face o greșeală. Ori vor cădea prea repede în aroganță, ori, dimpotrivă, se vor speria de responsabilitatea pe care o implică un nivel înalt. Pentru că nu este întotdeauna ușor să fii vizibil. Uneori, asta înseamnă că va trebui să suporți invidia, testarea, rezistența, răceala celor din jur. Și tocmai în această etapă, mulți își pierd avântul. Mai există o nuanță despre care se vorbește rar. Leul cheltuiește adesea multă energie pentru a-și menține imaginea de invincibilitate. Dar calea către bogăție pentru el în acest an trece printr-o atitudine mai onestă față de propria energie. Dacă va învăța să nu se epuizeze pentru un avânt spectaculos, ci să-și distribuie forța strategic, rezultatul va fi de cu totul alt nivel. Tocmai de aceea, banii lui în acest ciclu sunt legați de curajul de a fi nu doar vizibil, ci și consecvent. Nu doar puternic, ci și precis.
nu doar dorit, ci și necesar. Și dacă această schimbare va avea loc, sfârșitul toamnei va arăta că leul este capabil să-și transforme propria carismă într-o resursă materială foarte concretă. Abonamentul este util aici dintr-un motiv simplu. Astfel de analize te învață să vezi unde semnul este cu adevărat puternic și unde doar se joacă de-a puterea. Iar asta nu mai este o distracție, ci o lectură utilă a propriei naturi. Pentru leu, cel mai important lucru nu se află încă la suprafață. Pentru că cea mai mare schimbare financiară a sa nu începe în momentul triumfului, ci în momentul în care încetează să trăiască de la reacție la reacție și începe să construiască ceea ce va supraviețui oricărei pasiuni.